Doamne Dumnezeule Atotputernic, Tatăl meu veșnic, Cel ce trăiești și domnește în veci, iată-mă în fața Ta cu inima zdrobită și smerită, căutând cu sinceritate prezența Ta, grija Ta și pacea Ta care potolește orice furtună. Tu ești lumina care îmi călăuzește pașii când totul pare întunecat în jurul meu. Tu ești scutul care mă protejează atunci când atacurile vieții încearcă să ajungă la mine. Tu ești refugiul sigur unde găsesc odihnă și speranță atunci când puterea mea eșuează. Doamne, fără Tine sunt slab, pierdut, vulnerabil. Dar cu Tine sunt întărit, ghidat și protejat. De aceea, vin la Tine în această rugăciune, cerându-mă să mă ascunzi sub aripile Tale, să mă îmbrățișezi cu dragostea Ta, să-mi arăți favoarea în fiecare domeniu al vieții mele. În această lume zbuciumată, în care răul se deghizează și ispitele sunt din ce în ce mai intense, unde inima omului este tulburată de atâtea griji, te întreb, fii stânca mea de nezruncinat. Păzește-mi pașii, Doamne, eliberează-mă de capcane ascunse, ferește-mi mintea de gândurile vătămătoare, păzește-mi sufletul de fiecare săgeată a vrăjmașului. Ai spus în cuvântul Tău, niciun rău nu va veni peste Tine și nicio urgie nu va veni în casa Ta, căci îngerilor Tăi le vei porunci asupra noastră să ne păzească în toate căile noastre. Este această promisiune în care aleg să am încredere. În această iubire decid să mă odihnesc. Știu că mâna Ta este asupra mea, privirea Ta mă urmărește și credincioșia Ta mă înconjoară ca o mantie. Și acum, Doamne, mă rog pentru casa mea. Îți cer să o binecuvântezi cu prezența Ta vie. Fie ca această casă să fie un sanctuar al păcii, un loc în care numele Tău este înălțat, unde fiecare cameră poartă parfumul Tău. Îndepărtați din acest mediu orice umbră de întuneric, orice energie negativă, orice spirit de neliniște sau discordie. Trimite pe îngerii Tăi, Doamne, să vegheze la fiecare ușă, la fiecare fereastră, în fiecare colț. Fie ca ei să fie ziduri de protecție împotriva oricărui rău. Să nu fie loc aici pentru frică, pentru anxietate, pentru gânduri care nu vin de la Tine. Fie ca această casă să fie plină de liniștea Ta, un spațiu în care sufletul își găsește odihna, în care înflorește iubirea, unde ești onorat zi de zi. Mă rog și pentru familia mea, Doamne. Binecuvântează fiecare persoană care locuiește aici. Păstrează fiecare suflet de orice pericol, întărește-ne pe fiecare dintre noi în fața luptelor. Învață-ne să ne iubim unii pe alții cu răbdare și generozitate. Să știm să ne susținem unii pe alții, să mergem împreună, să fim uniți la fiecare pas. Nu îngădui, Doamne, ca mânia să găsească un cămin printre noi, cuvinte grele care să lase răni pe care timpul nu le poate vindeca, nici vreun spirit de dezbinare să prindă rădăcini în inimile noastre. Ajută-ne să fim o familie care Te servește cu adevărat, care trăiește în armonie, care învață să ierte ușor, să asculte cu empatie, să vorbească bâlând. Dă-ne, Doamne, harul de a fi răbdătorii unii cu alții, tandri în cuvintele noastre, iubitoare în atitudinile noastre. Fie ca în casa noastră să domnească armonia pe care numai Duhul Tău o poate aduce. Fie ca inimile noastre să fie legate prin prezența Duhului Tău Sfânt și fie ca fiecare zi trăită împreună să fie o mărturie a iubirii Tale care lucrează în noi. Acum îmi pun copiii înaintea Ta, Doamne. Ele sunt darul Tău cel mai de preț, bucuria care îmi umple zilele, speranța pe care m-ai făcut să o port în piept. Păzește, Doamne, pașii lor. Ghidează fiecare alegere, fiecare decizie. Ea luminează calea pe care trebuie să o urmeze. Fie ca niciun rău să nu aibă acces la viețile lor, nici o ispită să-i doboare, nici un dușman să nu aibă putere asupra sufletelor lor. Trimite pe îngerii Tăi să îi însoțească în fiecare călătorie, la fiecare plecare, la fiecare întoarcere. Fie ca ei să fie înconjurați de lumina Ta, să fie protejați, sprijiniți și călăuziți de Tine. Păzește-le mințile, Doamne, de gândurile care nu vin de la Tine. Eliberează-i de minciunile pe care lumea insistă să le strige. Păzește-ți inimile de rău, răceală, indiferență. Eliberați de capcanele respingerii, comparațiilor, descurajării.
fie ca ei să cunoască valoarea pe care o au în tine, să-și amintească că au fost creați cu un scop, că sunt prețioși în ochii tăi. Întărește, Doamne, visele tale. Îi face să nu renunțe în fața obstacolelor. Dă-le curaj să urmeze ceea ce este bine, discernământ să refuze ceea ce este rău și înțelepciune să aleagă ceea ce ție îți place. Ajutați-i să nu se teamă de viitor. Învață-i să aibă încredere în tine mai mult decât orice voce din jur. Să nu se simtă presați de o lume grăbită, să nu fie copăleșiți de dezamăgiri, să nu-și piardă speranța când totul pare incert. Întărește, Doamne, Duhul lor, îmbrăcă-i cu armura Ta, umple-i de pace chiar și în mijlocul luptei. Te rog, Doamne, să protejezi sănătatea copiilor mei, a mea și a întregii mele familii. Tu ești Dumnezeul care are putere asupra fiecărei celule, asupra fiecărui organ, asupra oricărei bătăi a inimii. Tu ești doctorul doctorilor, cel care vindecă ceea ce medicamentele nu pot ajunge, care restaurează ceea ce pare pierdut, care ridică ceea ce este slăbit. Prin urmare, strig, ferește-ne de toate bolile, întărește-ne corpul, reînnoiește-ne energia în fiecare zi, alungă durerea, simptomele și diagnosticele proaste. Dacă există vreo durere ascunsă, Doamne, care ne împiedică bucuria, te rog să o vindeci cu atingerea Ta puternică. Dacă există vreo boală care pândește în jur, chiar dacă în tăcere, chem Duhul Tău Sfânt să o alunge. Dacă există vreo slăbiciune care ne ia puterea, înnoiește-ne cu suflarea Ta de viață. Mă predau Ție, Părinte, viitorul meu. Nu mai vreau să trăiesc dominat de frică, nici să mă scufund în griji care doar mă feresc de pace. Nu mai vreau să port singur greutatea deciziilor dificile sau să fiu îngrijorat de ceea ce urmează. Aleg să am încredere. Aleg să-ți ofer fiecare zi pe care nu am trăit-o încă, fiecare plan care este încă pe hârtie, fiecare vis care încă bate în inima mea. Am încredere că Domnul este deja înainte, deschizând căi, pregătind întâlniri, eliminând obstacole și semănând binecuvântări acolo unde nici nu am fost încă. Cred că Domnul are un viitor bun pentru mine, că promisiunile nu au fost uitate, că este o recoltă pregătită pentru cei care așteaptă cu credință. Mă rog acum, Doamne, pentru toți cei împovărați, cei care nu-și mai găsesc odihnă inimii, care se trezesc cu greutatea lumii pe umeri, care trăiesc într-un ciclu de anxietate și singurătate. Oamenii care zâmbesc pe din afară, dar pe dinăuntru țipă după ușurare. Cer, Doamne, ca prezența Ta să invadeze aceste inimi acum. Fie ca confortul Tău să învăluie aceste suflete obosite. Fie ca Duhul Tău să aducă alinare acolo unde este doar durere. Fie ca certitudinea companiei Tale să umple spațiile goale. Fie ca iubirea Ta să reducă la tăcere toate vocile de acuzație, frică sau descurajare. Arată, Doamne, fiecăruia dintre acești copii ai Tăi, că nu sunt singuri, că ai văzut lacrimile pe care nimeni nu le-a văzut, ai auzit strigătele care nici măcar nu au fost rostite, ai simțit durerile pe care lumea le-a ignorat. Și mai mult decât să vezi, Tu ai puterea de a acționa. Dă-ne nouă, Părinte, o inimă senină, o minte liniștită, un spirit ferm. Ne învață să trăim cu recunoștință, să observăm micile miracole ale vieții de zi cu zi, să prețuim ceea ce trece adesea neobservat. Să privim spre cer și să recunoaștem grija Ta în cele mai simple lucruri. Să nu uităm că fiecare nouă zi este un dar și fiecare respirație este dovada că mai există un scop pentru noi aici. Îți mulțumesc, Doamne, pentru credincioșia Ta, pentru că și atunci când eșuăm, Tu rămâi. Mulțumesc că dragostea Ta nu se schimbă odată cu anotimpurile vieții. Îți mulțumim pentru că prezența Ta merge lângă noi, chiar și atunci când nu putem vedea. Îți mulțumim pentru harul Tău care ne susține când nu mai avem putere, pentru nădejdea Ta care ne înalță când totul se prăbușește, pentru grija Ta care nu eșuează niciodată. Fie ca fiecare persoană care se roagă cu mine să simtă acum atingerea Ta, să primească pacea Ta și să fie învăluită de certitudinea că, în Tine, există siguranță. Fie ca fiecare inimă care se alătură acestei rugăciuni să găsească mângâiere în tăcerea prezenței Tale, putere să înfrunte o altă zi, să spere să continue să meargă chiar și fără a vedea capătul tunelului.
Doamne, glasul Tău potolește furtunile. Prezența Ta transformă haosul în ordine. Mâna Ta ridică pe cei căzuți, vindecă bolnavii, restaurează ceea ce a fost pierdut. Prin urmare, avem încredere în Tine, îți predăm tot ceea ce nu putem controla. Tot ce ne ține trează noaptea, tot ce ne cântărește pe piept, tot ce ne face să ne îndoim, acum îl așezăm la picioarele Tale. Pentru că știm că Domnul nu respinge o inimă zdrobită. Domnul nu disprețuiește pe nimeni care strigă cu sinceritate. Și așa, chiar și fără să înțelegem totul, chiar și cu lacrimi în ochi, alegem să avem încredere. Alegem să credem că există un scop chiar și în durere, că există lecții chiar și în pierderi, că există viață chiar și în deșerturi, pentru că Tu ești Dumnezeu care transformă fiecare lacrimă într-o sămânță, fiecare durere în direcție, fiecare luptă în mărturie. Crește-ne credința, Doamne! Nu o credință cu cuvinte frumoase, ci o credință care rămâne atunci când totul în jurul ei se prăbușește. O credință care alege să continue, chiar și atunci când calea pare închisă. O credință care crede în timpul Tău și nu disperă atunci când acum pare fără răspuns. Atinge, Doamne, familiile care sunt în criză. Case în care domnește liniștea tristeții, unde durerea a devenit rutină. Restaurează, Părinte, legăturile care s-au rupt, readuce iubirea îngropată de mândrie, vindecă rănile deschise de cuvinte blestemate. Îi învață pe soții și soțiile să se ierte unii pe alții, pe părinți și copiii să se asculte unii pe alții, pe frați și surorile să se îmbrățișeze. Fie ca Duhul Tău să intre în case ca un vânt bâlând, curățind tot ce nu vine de la Tine, aducând înapoi mirosul de pace, de împăcare, de noi începuturi. Pentru că atunci când ești, nimic nu se pierde. Și chiar și atunci când nu vedem nicio ieșire, chiar și atunci când totul pare întunecat, chiar și atunci când inima este obosită, știm că Tu continui să fii Dumnezeu. Și asta e de ajuns. Asta se consolează. Asta o susține. De aceea, prea iubit Părinte, primim acum prezența Ta. Cu ochii închiși, dar cu inima deschisă. Cu mâinile goale, dar pline de așteptări. Cu sufletul însetat, dar sigur că Domnul este izvorul. Umple-ne cu Duhul Tău. Inspiră viață în oasele uscate. Turnați ulei nou pe cap. Reface puterea celui obosit. Ridicați-i pe cei care au căzut. Susține-i pe cei care aproape renunță. Și fiecare cuvânt al acestei rugăciuni să fie ca o sămânță semănată în pământ roditor. Fie ca să înflorească la momentul potrivit. Fie ca să producă roade de pace, iubire, vindecare, reconciliere și abundență. Fie ca acest mesaj să ajungă la cei care au nevoie de el, să ajungă la cei care nu mai au puterea să ceară. Fie ca acesta să vină ca un răspuns pentru cei care doar așteptau un semn. Pentru că Tu, Doamne, ești Dumnezeul care vorbește, care aude și care acționează. În numele lui Iisus Hristos, Fiul Tău iubit, care trăiește și domnește în veci. Amin.